Un alegător vorbește cu Iohannis și domnule președinte, și dacă vreți să vă alegem a doua oară, trebuie să spânzurați toți hoții. Să aplicați legea lui Vlad Țepuș. Zice Iohannis, nu pot. Dar de ce legea nu vă permite? Zice, legea îmi permite, dar nu am destui copaci să iei.
albe, verzi și albastre erau legate cu funii de in subțire și de purpură, de niște verici de argint și de niște stâlpi de marmură. Paturi de aur și de argint stăteau pe o podea de porfir, marmură, sedef și pietre negre. Iar de băuturi n-au în vase de aur, de felurite soiuri, era belșug de vin împărătesc prin dărăcia împăratului. Dar nimeni nu era silit să bea, căci împăratul poruncise tuturor celor din casa lui să facă după cum vor. De ce nu ți-ai dat? Împărăteasa Vaști a dat și ea un ospăț femeilor în casa împărătească a împăratului Ahasveros. În ziua 7-a, când inima împăratului era veselită de vin, a poruncit lui Mehuman, Bizda, Harvona, Bicta și Avgada, Zetar și Harcas, cei 7 fameni care slujdeau înaintea împăratului Ahasveros. Să o aducă pe împărăteasa Vaști în fața lui cu coroana împărătească, să arate popoarelor și mai marilor săi frumusețea ei, căci era frumoasă la chip. Dar împărăteasa Vaști n-a vrut să vină când a primit prin fameni porunca împăratului și împăratul s-a supărat foarte tare, s-a mâniat. Atunci împăratul a vorbit cu înțelepții care cunoșteau obiceiurile vremii, căci așa se puneau la cale treburile împăratului, înaintea tuturor celor ce cunoșteau legile și dreptul. Avea lângă el pe Carșena, Șetar, Admata, Tarșiș, Meres, Farsena, Mehuman, 7 domnitori ai Persiei și Mediei, care vedeau fața împăratului și care aveau locul întâi în împărăție. Ce trebuie să-i să facă împărătese Vaști după lege, pentru că nu a îndeplinit ce a poruncit împăratul Ahasveros prin fameni? Și a spus Memuhan înaintea împăratului și a domnitorilor: nu numai față de împărat s-a purtat rău împărăteasa Vaști, ci și față de toți domnitorii și de toate popoarele care sunt în ținuturile împăratului Ahasveros. Căci fapta împărătesei va ajunge la cunoștința tuturor femeilor și vor zice, mai încet, și vor zice, împăratul Ahasveros a poruncit să-i se aducă înainte împărăteasa Vaști și ea nu s-a dus. Și din ziua aceea, aceste crăiesele Persiei și Mediei, care vor afla de fapt împărătesei, vor vorbi tot așa tuturor căpătenilor împăratului și de aici va veni mai mult dispreț și mânie. Dar dacă împăratul găsește cu cale să poruncească din partea lui și să scrie în legile Persiei și Mediei că nu trebuie să se încalce o poruncă împărătească, după care Vaști să nu se mai arete înaintea împăratului Ahasveros, iar împăratul să dea locul de împărăteasă alteia mai bune ca ea. Porunca împăratului se va vesti astfel în toată împărăția lui, căci este mare și toate femeile vor da cinste bărbaților lor, de la mic la mare. Părerea aceasta a fost primită de împărat și de domnitor și împăratul a făcut după cuvântul Memuhan. A trimis scrisori tuturor ținuturilor din împărăția lui, fiecare ținut a scris și fiecare popor în limba lui, spunând că orice bărbat trebuie să fie stăpân în casa lui și că va vorbi limba poporului lui. După aceste lucruri, când s-a potolit mânia împăratului Ahasveros, s-a gândit la Vaști, la ce făcuse ea și la hotărârea luată cu privire la ea. Atunci cei ce slujau împăratului au zis să se caute pentru împărat fecioare tinere și frumoase și să pună împăratul în toate ținuturile din împărăția lui, dregători însărcinați să strângă toate fecioarele tinere, frumoase în capitala Susa, în casa femeilor sub supravegherea lui, Hege, famenul împăratului și păzitorul femeilor, care să le dea cele mai trebuicioase pentru gătit. Și fata care va plăcea împăratului să fie împărăteasă în locul lui Vaști. Părerea asta a fost primită de împărat și așa s-a și făcut. În capitala Susa era un evreu numit Mordehai, fiul lui Iair, fiul lui Shimi, fiul lui Chiș, bărbatul din tribul lui Biniamin, care fusese luat din Ierusalim printre robii strămutați împreună cu Jehonia, regele Iehudei, de către Nabucodonosor, împăratul Babilonului. El o creștea pe Hadasa, adică Ester, fata unchiului său, căci ea nu avea nici mamă, nici tată. Era o fată frumoasă la statură și plăcută la vedere. După moartea tatălui și a mamei sale, Mordehai a luat-o să se îngrijească de ea. Când s-a auzit porunca împăratului și hotărârea lui, au fost strânse un număr mare de fete în capitala Susa sub supravegherea lui Hegai, păzitorul femeilor.
Fata i-a plăcut și a căpătat trecere înaintea lui și s-a grăbit să dea cele trebuință pentru găteală și hrană și i-a dat 7 slujnici alese din casa împăratului și a pus-o împreună cu slujnicele ei în cea mai bună încăpere din casa femeilor. Ester nu și-a făcut cunoscut nici poporul, nici originea, căci Mordehai i-a poruncit să nu spună. Și în cadrul femeilor să afle cum îi merge Estere și ce fiecare zi mergea în fața casei, ce face ea. Mă rog, e traducere prostă. Fiecare fată se ducea la rândul ei la împăratul Ahasveros după ce timp de 12 luni împlinea ce era poruncit. Femeilor se găteau ungându-se cu 6 luni cu un de lemn de mir și 6 luni cu mirespe femeiești. Așa se ducea fiecare fată la împărat și când trecea din casa femeilor în casa împăratului, o lăsau să ia cu ea tot ce vroia. Te rog, puțin mai încet, dacă vorbiți chiar șușotiți unul la urechea cealaltă. Se ducea seara și a doua zi dimineața trecea în a doua casă a femeilor sub supravegherea lui Șaashgaz, famenul împăratului și păzitorul concubinelor împăratului și nu se mai întorcea la împărat decât dacă ar fi dorit împăratul și ar fi chemat-o pe nume. Când i-a venit rândul să se ducă la împărat, Ester, fata lui Abihai, unchiul lui Mordehai, care o fiase, n-a cerut decât ceea ce a fost rânduit de Hegai, famenul împăratului și păzitorul femeilor. Și Ester capătă trecere înaintea tuturor celor ce o vedeau. Ester a fost dusă la împăratul Ahasveros în casa împărătească în luna a 10-a, adică luna Tevet, în al 7-lea an al domniei sale. Împăratul a iubit-o pe Ester mai mult decât pe celelalte femei și a căpătat trecere și iubire înaintea lui mai mult decât toate celelalte fecioare. I-a pus cununa împărătească pe cap și a făcut-o împărăteasă în locul lui Vaști. Împăratul a dat un mare ospăț tuturor domnitorilor și slujitorilor lui. Un ospăț în cinstea Esterei și a ușurat sarcinile ținuturilor și a împărțit daruri cu o vdărnicie împărătească. Când s-au strâns fecioarele în a doua oară, Mordehai ședea la poarta împăratului. Ester nu a spus nici poporul, nici originea, căci așa i-a spus Mordehai și i-a urmat poruncile lui atunci când o creștea el. În zilele acelea, când Mordehai stătea la poarta împăratului, Bigtan și Tereș, 2 famine ai împăratului, păzitorii pragului, au plănuit să întindă mâna împotriva împăratului Ahasveros. Mordehai a avut cunoștință de lucrul acesta și i-a spus împărătesei Ester să-i spună împăratului din partea lui Mordehai. Faptul fiind cercetat și găsit adevărat, famenii au fost înspânzurați de pom și lucrul acesta a fost scris în cartea cronicilor în fața împăratului. După aceste lucruri, împăratul Ahasveros l-a ridicat la putere pe Haman, fiul lui Hamdata, Agagitul, l-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai sus de scaunele tuturor căpetenilor care erau lângă el. Toți slujitorii împăratului, care stăteau la poarta împăratului, se plecau și se închinau în fața lui Haman. Căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mordehai nu se pleca și nici nu se închina. Și toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului au zis lui Mordehai: de ce calci porunca împăratului? Pentru că ei îi spuneau în fiecare zi lucrul acesta și nu îl asculta, i-a spus lui Haman ca să vadă dacă Mordehai se ține de hotărârea lui, căci el spusese că este evreu. Și Haman a văzut că Mordehai nu se pleacă și nici nu se închină înaintea lui și Haman s-a umplut de mânie. Haman! N-ai nimic metalic aici. Dar a crezut prea puțin pentru el să pună mâna numai pe Mordehai, căci se spusese din ce popor era Mordehai și a vrut să nimicească pe poporul lui Mordehai, pe toți evreii care se aflau în toată părăția lui Ahasveros. În luna 1, adică luna Nisan, în al 12-a an al împăratului Ahasveros, au aruncat zarul, adică au tras la sort în fața lui Haman pentru fiecare zi și pentru fiecare lună până în luna 12-a, adică Adar. Atunci Haman, a zis împăratului Ahasveros: în toate ținuturile împărăției tale este risipit un popor deosebit între popoare, care are legi deosebite de ale tuturor popoarelor și nu ține legile împăratului. Nu este în folosul împăratului să-l lase liniștit. Dacă împăratul găsește cu cale să scrie o poruncă pentru ca ei să fie nimiciți,
eu voi cântări 10.000 de talanți de argint în mâinile slujbașilor ca să-i aduc în visteria împăratului. Împăratul și-a scos inelul din deget și l-a dat lui Haman, fiul lui Hamdata Agagitul, vrăjmașul evreilor. Și împăratul i-a spus lui Haman: Vrăjie, îți dăruiesc și argintul și pe poporul acesta, fă ce vrei cu el. Logofeții împăratului au fost chemați în a 13-a zi a lunii întâi și au scris totul cum a poruncit Haman. Mai marile oștirii, dregătorilor fiecărui ținut și căpetenilor fiecărui popor după limba lui, au scris în numele împăratului Ahasveros și au pecetluit scrisorile cu inelul împăratului. Scrisorile au fost trimise prin alergători în toate ținuturile împăratului ca să nimicească, să omoare și să piardă pe toți evreii, tineri și bătrâni, prunci și femei. Într-o singură zi, în ziua a 13 a lunii, a 12-a, luna Adar, și să li se prade averile. Aceste scrisori cuprindeau porunca împăratului care trebuia să vestită în fiecare ținut și îndemnat toate popoarele să fie gata pentru acea zi. Alergătorii au plecat în grabă mare după porunca împăratului, porunca a fost vestită și în capitala Șușan, în timp ce regele și Haman găseau și beau, iar cetatea Șușan era îngrozită. Mordehai, aflând tot ce se petrecea, și-a sușiat hainele, s-a îmbrăcat cu un sac și s-a presărat cu cenușă, apoi s-a dus în mijlocul cetății, strigând plin de amărăciune. Și a mers până la poarta împăratului, unde nu putea intra cineva îmbrăcat în sac. Fiecare ținut unde ajungea porunca împăratului și hotărârea lui a fost o mare jală pentru evrei. Posteau, plângeau, boceau și mulți se culcau în sac și cenușă. Slujnicile Esterii și famenii ei au venit și au spus lucrul acesta și împărăteasa s-a îngrozit. A trimis hainele lui Mordehai ca să-l îmbrace și să ia sacul de pe el, dar el nu le-a primit. Atunci Ester l-a chemat pe Hatach, unul din familii pe care îi pusese împăratul slujba ei, și l-a însărcinat să se ducă să întrebe pe Mordehai ce înseamnă lucrul acesta și pentru ce e. Hatach s-a dus la Mordehai pe stradă în fața porții împăratului. Și Mordehai a istorisit tot ce îi se întâmplase și a spus de suma de argint pe care o făgăduise Haman și au mandat vestirea ei împăratului în schimbul omorârii evreilor. I-a dat și cuprinsul poruncii vestite în Șușan în vederea nimicirii lor ca să o arate Esterei și se spună totuși a poruncit ca Ester să se ducă la împărat să roage să salveze poporul său. Hatach a venit și i-a spus Esterei cuvintele lui Mordehai. Ester l-a trimis pe Hatach să spună lui Mordehai: toți slujitorii împăratului și popoarelor din ținutul împăratului știu că este o lege care pedepsește cu moartea pe oricine, fie bărbat, fie femeie care intră la împărat în curtea dinăuntru fără să fie chemat. Scapă cu viață numai cel căruia îi întinde împăratul toiagul lui împărătesc de aur și eu n-am fost chemată la împărat de 30 de zile. Și i-au spus lui Mordehai cuvintele Esterei. Mordehai a trimis următorul răspuns Esterei: să nu-ți închipui că tu vei scăpa dintre toți evreii pentru că ești în casa împăratului. Căci dacă vei tăcea acum, ajutorul și izbăvirea vor veni din altă parte pentru evrei și tu și casa tatălui tău veți pieri. Și cine știe dacă nu pentru o vreme ca asta ai ajuns la o împărăție. Ester a trimis să-i să spună lui Mordehai: du-te, strânge pe toți evreii care se află în Șușan și postiți pentru mine, fără să mâncați și să beți, 3 zile, nici noaptea, nici ziua. Și eu voi posti împreună cu slujnicile mele. Apoi voi intra la împărat în ciuda legii și dacă va fi să pierd, voi pieri. Mordehai a plecat și a făcut tot ce i-a poruncit Ester. A 3-a zi, Ester s-a îmbrăcat cu haine împărătești și a venit în curtea dinăuntru a casei împăratului. Împăratul ședea pe scaunul lui împărătesc în casa împărătească în fața ușii. Când a văzut-o împăratul pe împărăteasa Ester în picioare în curte, ea a căpătat trecere înaintea lui. Și împăratul a întins Esterei toiagul împărătesc de aur pe care îl ținea în mână. Ester s-a apropiat și a întins vârful toiagului. Și l-au spânzurat pe Haman de spânzurătoarea pe care o pregătise el pentru Mordehai. Și mânia împăratului s-a potolit. În acea zi, împăratul Ahasveros a dat împărătese Ester și lui Mordehai casa lui Haman, evreilor, și Mordehai a devenit înaintea împăratului, căci i-a spus Ester ce rudă el cu ea. Împăratul și-a scos inelul pe care îl luase înapoi de la Haman și l-a
dat pe Mordehai și Estere și l-a pus pe Mordehai peste casa lui Haman. Apoi Ester a vorbit din nou înaintea împăratului, a căzut la picioarele lui, a plâns, l-a rugat să oprească răutățile lui Haman, a găsit planurile lor împotriva evreilor. Împăratul a întins toiagul de aur Estere și Ester s-a ridicat și a stat în picioare înaintea împăratului. Ea a zis: dacă împăratul găsește cu cale și dacă am căpătat trecere înaintea lui, dacă lucru pare potrivit, împăratul, și dacă eu sunt bun înaintea lui, să se scrie, să se întoarcă scrisorile făcute de Haman, fiul lui Hamdata, Agagitul, pe care le-a scris să distrugă evreii din toate ținuturile împăratului. Cum aș putea eu să văd nenorocirea care atinge poporul meu și cum aș putea să văd nimicirea poporului meu? Împăratul Ahasveros a zis împărătesei Ester și lui Mordehai evreu: mai încet vorbiți. Iată, am dat Esterei casa lui Haman și pe el să spânzurați despânzurătoare pentru că a ridicat mâna împotriva evreilor. Scrieți voi în folosul evreilor cum vă va plăcea în numele împăratului și pecetuiți cu inelul împăratului. Căci o scrisoare scrisă în numele împăratului și pecetuită cu inelul împăratului nu poate fi revocată. Și logofeții împăratului au fost chemați în vremea aceea, în luna a treia, adică luna Sivan, în ziua a 23-a, și au scris totul precum a poruncit Mordehai evreilor. Căpetenilor, oștirii, dregătorilor și conducătorilor celor 127 de ținuturi așezate din India până în Etiopia. Fiecărui ținut după scrierea lui, fiecărui popor după limba lui și evreilor după scrierea și limba lor. Și au scris în numele împăratului Ahasveros și au pecetuit cu inelul împăratului și au trimis scrisorile prin alergători, călări pe cai și catâri născuți din iepe. Din aceste scrisori, împăratul lăsa evreii din fiecare cetate să se adune, să-și apere viața, să nimicească, să ucidă și să distrugă pe cei din fiecare popor și ținut care i-ar fi lovit pe ei cu pruncii și femeile roșii care ar vrea să le ia averile. Aceasta să se facă doar într-o zi, în toate ținuturile împăratului Ahasveros, în ziua 13 a lunii 12, adică luna Adar. Conținutul acestor scrisori trebuia vestit în fiecare ținut și dădea de știre tuturor popoarelor că evreii stau gata pentru ziua aceea ca să răspunde pe vrăjmașii lor. Alergătorii, călări pe cai și pe cături au plecat înainte și în toată graba. După porunca împăratului și hotărârea a fost vestită și în capitala Șușan. Mordehai a ieșit de la împărat cu o haină împărătească albastră și albă, cu o mare cunună de aur și cu o mantie de in subțire și de purpură. Cetatea Șușan striga și se bucura. Pentru evrei era fericire și bucurie și veselie și slavă. În fiecare ținut și cetate, oriunde ajungea porunca împăratului și hotărârea lui a fost la evrei bucurie și veselie și zi de sărbătoare și mulți oameni dintre popoarele țării s-au făcut evrei că ce apucase frica de evrei. În luna 12, adică în luna Adar, în a 13-a zi a lunii, ziua în care avea să se aducă la îndeplinire porunca și hotărârea împăratului și încă vrăjmașii evreilor nădăjduiseră să stăpânească peste ei, evreii au stăpânit asupra vrăjmașilor lor. Evreii s-au strâns în cetățile lor, în toate ținuturile împăratului Ahasveros, ca să pună mâna pe cei ce căutau să le piardă. Nimeni n-a putut să le stea împotrivă, căci frica de ei apucase pe toate popoarele. Toți mai mari ținuturilor, căpetenile oștirii, dregători, slujbași împăratului au sprijinit pe evrei din pricina fricii pe care le-o insufla Mordehai. Căci Mordehai era mare în casa împăratului și falma lui se răspândise în toate ținuturile, pentru că Mordehai ajungea în ce mai puternic. Evreii au ucis cu lovituri de sabie pe toți vrăjmașii lor, i-au omorât și i-au prăpădit. Au făcut ce au vrut cu vrăjmașii lor. În capitala Șușan, evrei au ucis și au prăpădit 500 de oameni. Și pe Parșandata, și pe Dalfon, și pe Aspata, și pe Porata, și pe Adalia, și pe Aredata, și pe Parmașta, și pe Arisai, și pe Aridai, și pe Vaizata. Cei 10 fii al lui Haman, fiul lui Hamdata, vrăjmașul evreilor, dar n-au pus mâna pe averile lor. Ziua aceea, numărul celor ce fusese răuciși în capitala Șușan a fost adusă la cunoștința împăratului. Și împăratul a zis împărătesei Ester: evreii au ucis și au prăpădit în capitala Șușan 500 de oameni și pe cei 10 fii al lui Haman. Și au făcut în
celelalte ținuturi ale împăratului. Care e cererea ta? Și îți voi da. Și care e dorința ta? Și vei căpăta. Ester a răspuns, dacă împăratul găsește cu care să fie îngăduite evreilor care sunt în Șușan să facă și mâine, după porunca de azi, și să spânzurătoare pe cei 10 fii a lui Haman. Și împăratul a poruncit să se facă așa. Porunca a fost adusă la cunoștința celor din Șușan și au spânzurat pe cei 10 fii a lui Haman. Evreii care se aflau în Șușan s-au strâns din nou în 14-a zi a lunii Atar și au ucis în Șușan 300 de oameni, dar n-au pus mâna pe averile lor. Ceilalți evrei din celelalte ținuturi ale împăratului s-au strâns și au apărat viața și au căpătat astfel odihnă, scăpând de vrăjmașii lor și au ucis 75.000 din cei care erau vrăjmași, dar n-au pus mâna pe averile lor. Aceste lucruri s-au întâmplat în a 13-a zi a lunii Adar, în ziua a 14-a evreii s-au odihnit și au făcut din ea o zi de ospăț și de bucurie. Cei ce se aflau în Șușan s-au strâns în ziua a 13-a și a 14-a, iar în ziua a 15-a s-au odihnit și au făcut din ea ospăț și bucurie. De aceea evrei care locuiesc în cetățile înconjurate de ziduri fac din a 14-a zi a lunii Adar o zi de bucurie, de ospăț și de sărbătoare în care își trimit darul unii altora. Mordehai a scris aceste lucruri și a trimis scrisuri tuturor evreilor din toate ținuturile împăratului Ahasveros, mai apropiate și mai îndepărtate. Le poruncea să sărbătorească în fiecare an ziua a 14 și a 15 a lunii Adar, ca în zilele în care căpătaseră odihnă, scăpând de vrăjmașii lor, le-a poruncit să sărbătorească luna în care întristarea lor s-a prefăcut în bucurie și jalea lor în zi de sărbătoare și să facă din aceste zile niște zile de ospăț, de bucurie și să trimită daruri de mâncare unii altora și să partă darul celor săraci. Că evreii s-au îndatorat să facă ceea ce începuseră să facă și cele scrisese Mordehai. Căci Haman, argagitul, vrăjmașul tuturor evreilor, făcuse planul să piardă pe evrei și aruncase zar care să-i omoare și să se nimicească. Dar Ester, venind dinaintea împăratului, împăratul a poruncit în scris să se întoarcă asupra capului Haman. De aceea zilele acestea s-au numit Purim, de la denumirea de Pur, Zar. Zar e ăla care joacă table, știți? Potrivit cu tot cuprinsul acestei scrisori, potrivit cu ce văzuseră ei înșiși și potrivit cu ce li se întâmplase. Evreii au luat pentru ei, pentru urmașii lor și pentru toți cei ce se vor lipi de ei, să nu treacă peste hotărârea și datorirea de a sărbători în fiecare an aceste 2 zile, în felul rânduit și la vremea hotărâtă. Zilele acestea trebuiau să fie pomenite și sărbătorite în fiecare familie, în fiecare ținut și în fiecare oraș și zilele acestea de Purim nu trebuiau desfințate niciodată din mijlocul evreilor, nici să se șteargă amintirea lor printre urmașii lor. Împărăteasa Ester, fata lui Avihai și evreul Mordehai au scris pentru a 2-a oră, pentru ca să întărească scrisoarea privitoare la Purim. Au trimis tuturor evreilor în cele 127 de ținuturi ale împăratului Ahasveros scrisori cu cuvinte de pace și adevăr, ca să întărească ținerea acestor zile de Purim la vremea hotărâtă, cum le rânduise evreul Mordehai și împărăteasa Ester pentru evrei și pentru ei înșiși și pentru urmașii lor, cu sprijinul postului și țipetele lor. Porunca Esterei a întărit așezarea acestei sărbători de Purim și lucrul acesta a fost scris în carte. Împăratul Ahasveros a pus un bir asupra țării și asupra ostrovelor mării. Toate faptele privitoare la puterea lui și isprăvile lui, amănuntele despre mărimea la care a ridicat împăratul pe Mordehai, sunt scrise în cartea cronicilor împăraților mezilor și perșilor. Căci evreul Mordehai era cel dintâi după împăratul Ahasveros. El era cu vază între evrei și iubit de toți frații săi, căci a căutat binele poporului său și a vorbit despre fericirea neamului său. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, harav et reveinu, vehadan et dineinu, vehanukam et nekemateinu, vemeshalem gmul lekol oivei nefsheinu, et nifra lanu mitzearenu. Baruch atah Adonai hanifra le'amo Israel mikol tzarichem, ha'er HaMoshiach. Amen.
grăbit nimeni să deschidă vinul, măi, că sunt mesete, măi. Am apă, auziți ce spune domnul președinte, am apă, asta știu eu că am apă. Azi e singura zi din an când e voie să bei. Apă. Astăzi e singura zi. Astăzi ai voie să bei până când mi curci pe Haman cu Mordehai. Auzi, o mitzvă să te vezi. N-are voie să fie și voie să bei, dar să fii treabă, nu?